picior trebuie să aibă aici, vezi? Da, bețe. Bău! Bău! Nu te prind, mă. Nu te prind, mă, n-auzi. Nu vrea să iasă pe hol? Nu cred că știe ea să ridice. Ce cauți, mai? Ce cauți? Ce vrei, mai muțica? E mai muțica mea. Mămuțica mea, mămuțica mea, mămuțica mea. Mămuțica mea, mămuțica mea. Așa, așa, așa. Îi pui tu pe parsul? Îl pui? Cum îl pui? Așa? Fac? Bagă la scapă. Unde-i? Unde-i mamuțica? Stai picioare, haide! Sus, sus!